Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem care mai este situația voastră, ce vor să ne mai transmită cărțile pentru voi. Bun. Un mesaj foarte rapid pe care urmează să-l primiți. Dar nu mai aveți încredere că veți primi mesajul respectiv sau nu mai aveți încredere în persoana respectivă, că va mai face vreun pas, că va mai trimite un mesaj, ceva de această natură. Ideea este că mesajul oricum ar fi, vine. Nu e că nu vine. Ideea este că acest mesaj pe voi vă lasă foarte confuzi, pentru că nu știți ce să mai credeți, nu știți dacă să vă mai faceți speranțe, nu știți dacă se merită să-i mai dați vreo șansă. Sunt foarte multe lucruri aici care s-au întâmplat într-adevăr și asta pe voi v-a dezamăgit foarte mult. Dar, totodată, chiar dacă există aceste lucruri care pe voi v-au dezamăgit profund, parcă totuși există acolo o mică speranță că lucrurile se pot schimba. Din păcate, lucrurile se pot schimba pe moment pentru a-i mai da încă o șansă acestei persoane, dar pentru viitor nu văd ca lucrurile să evolueze într-o direcție pozitivă. Energia persoanei la care v-ați gândit este într-adevăr o energie care e mereu pregătită de atac, o energie care mereu controlează absolut totul și lucrurile consideră că trebuie făcute în stilul său. Este acea energie care își controlează fiecare pas pe care îl face, nu face pașii la întâmplare. Nu este genul de persoană care să se lase vulnerabil sau vulnerabilă în fața voastră. Da, se poate întâmpla să vină la voi cu niște cuvinte un pic mai diferite, dar sunt cuvinte ca să vă facă pe voi să nu plecați de lângă el sau dacă deja ați plecat, să vă și întoarceți. E clar că decizia vă aparține. Însă, pe voi vă văd destul de dezamăgite, destul de supărate. E ca și cum nu mai aveți putere să vă ridicați de jos, nu mai aveți putere să mergeți mai departe. Simțiți că ați obosit, simțiți că nu mai aveți energie de a duce această relație, această situație pe mai departe. Simțiți că nimeni nu vă este alături, simțiți că sunteți singură. Chiar dacă sunteți într-o relație, de fapt sunteți singură. Vă simțiți foarte, foarte singură. Și uneori este posibil să stați și să vă întrebați, oare merită să mai rămân în această relație în care oricum sunt singură sau să pornesc pe un drum singură? E clar că aici vorbim și despre obișnuință, vorbim și despre zona de confort, vorbim despre foarte multe lucruri de unde vă este greu să porniți. Însă, trebuie să vă gândiți destul de serios ce vreți să faceți pe mai departe. Apropo, în legătură cu acest lucru, o fac o mică paranteză. Cineva la unul dintre videoclipurile pe care le-am publicat mi-a scris într-un comentariu că chiar dacă trăiește cum trăiește cu persoana de lângă, dar nu poate pleca pentru că îi aduce 3-4 mii de euro pe lună și n-are cum să lase un astfel de bărbat. Ok, dacă ții lângă tine un astfel de bărbat pentru că îți aduce banii respectivi, foarte bine, bravo ție, dar dacă vrei liniște, cred că te poți mulțumi și cu mai puțin bani. Dar
așa cum am spus, este decizia fiecăruia dintre voi. Eu doar vă transmit ce spun cărțile. Mai departe, fiecare alege cu câte mii de euro vrea să trăiască sau preferă liniștea sufletească și acele mii de euro să fie mai puține. Dar, așa cum am spus, e doar o paranteză și cam atât. Bun, e clar că sfatul pentru voi este să-ți învingi frica. Frica de singurătate, frica de ce se poate întâmpla pe mai departe. De ce nu și această frică că dacă rămâi fără bani, ce faci? Frica că, nu știu, se poate întâmpla ceva rău dacă pleci de lângă această persoană. Pentru că această persoană, da, ți-a dat impresia că te protejează, ți-a dat impresia că ești în siguranță, ți-a dat impresia că... Dar tu te simți foarte singură, tu te simți foarte dezamăgită și nu te simți protejată de această persoană, ci mai degrabă te simți controlată. De asta, sfatul cărților pentru voi este să vă învingeți frica. Pe lângă asta văd că mai aveți frica, unele dintre voi, bineînțeles într-un număr destul de mic, frica că o să intrați într-o stare de anxietate sau poate chiar depresie și nu veți reuși să o depășiți. Să știți că veți reuși să o depășiți, nu se pune problema, dar învingeți-vă frica. Pentru că atâta timp cât nu-ți învingi această frică, nu ai nici măcar acel gram de curaj, e clar că n-ai cum să depășești toate aceste frici pe care le întâmpini. Se poate întâmpla să aveți frica de neant, frica de necunoscut, da? Depășiți aceste frici. Puneți-vă în fața oglinzii și spuneți-vă în fiecare dimineață: sunt o persoană echilibrată, sunt o persoană curajoasă. Și o să vedeți că repetând treaba asta timp de o săptămână, ușor o să prindeți mai mult curaj în voi. Dacă puteți repeta lucrul acesta timp de 21 de zile, este și mai bine, dar măcar 7 zile. Văd că, oricum, următoarea perioadă pentru voi este o perioadă în care un pic stagnați, inclusiv la locul de muncă, la parte financiară, dar cu un pic de echilibru lucrurile se pot rezolva. Această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această variantă, într-adevăr vine din nou la voi, vine și îți spune că îți oferă această abilitate de care tu ai nevoie, vine și îți spune că poate să fie un nou început mult mai stabil, mult mai prosper pentru voi ca și cuplu, ca și relație. Chiar îți prezintă această posibilitate și această stabilitate foarte frumos, da? Dar e doar ambalată frumos și cam atât. Și știe să-ți o prezinte în așa fel încât să zici: mamă, a dat de data asta norocul peste mine. Dar un pic de atenție, pentru că această persoană, din punctul meu de vedere, este o persoană destul de duală. Poate fi o persoană duală în sensul că are acele schimbări de comportament, dar poate fi și faptul că mai caută și în altă parte și în altă direcție. Se poate întâmpla să fie poate într-o altă căsătorie. Voi să știți sau să nu știți, depinde de situație. E clar că dacă se poate întâmpla să vă ascundă sau să vă zică: lasă că și așa vreau să divorțez, vreau să mă despart, vreau. Dar de fapt nu face niciun pas în acest sens. Mie mai mult aici îmi dă că o parte din voi deja știți că vă aflați într-o situație de trio, dar parcă vă este foarte greu să dați drumul acestei persoane. Aici este bine să vă gândiți câtă energie vă consumă această situație, câtă energie și efort depuneți voi pentru a menține această relație,
și dacă într-adevăr se merită să mai țineți de această relație, această situație și așa mai departe. Pentru că, din punctul meu de vedere, această situație nu aduce nimic benefic pentru voi, ci din contră aduce doar lucruri instabile, aduce foarte multe dezamăgiri și chiar foarte multe frustrări. Indiferent că sunteți soția, indiferent că sunteți amanta, nu are importanță în ce postură sunteți când ați ales această etalare, ci trebuie să vă gândiți la ce vă este benefic și ce nu. Pe lângă asta, văd că voi aveți o idee nouă. Sau poate fi vorba de o idee care e mai veche în mintea voastră, dar pe care nu ați avut suficient curaj să o expuneți. Să știți că dacă expuneți ideea respectivă, vă aduce foarte multă stabilitate. Într-adevăr, este o idee care necesită, din punctul meu de vedere, inclusiv efort financiar pe care voi acum considerați că nu îl aveți și este într-adevăr posibil să nu îl aveți în acest moment, dar dacă începeți cu pași mici, veți ajunge acolo unde vă doriți. Pentru că, din câte văd aici, este o idee foarte stabilă, e o idee foarte bună. N-ar fi nimic exclus dacă voi ați, în unele situații, într-adevăr, pot fi una, două situații, în care voi ați spus despre ideea voastră la această persoană și cumva această persoană a pus ideea voastră în practică și câștigă de pe urma ideii voastre. Se mai poate întâmpla în momentul în care ați spus despre ideea voastră să spună nu merge, n-are rost să te apuci, sunt doar bani cheltuiți și cam atât. Ideea este că trebuie să aveți mai multă încredere în voi și să porniți pe acest drum nou care vă va aduce stabilitate și nu doar stabilitate, ci chiar reușită. De ce spun acest lucru? Pentru că avem aceste 3 cărți care vin unele una după alta, cum ar veni. Asta, că aveți frica că nu aveți banii necesari, chiar dacă îi aveți, dar parcă stau un pic departe de voi acești bani. Pe când aveți aici stabilitatea, că ideea voastră este bună și vă poate aduce stabilitate, da? Și mai avem această stea care este clar o reușită. Este clar un triumf în ideea pe care voi o aveți. Dar în legătură cu partea de relație, la ce v-ați gândit când ați ales această variantă, din păcate e un răspuns negativ. Hai să vedem sentimentele acestei persoane față de voi. Sentimentele acestei persoane față de voi. Hai să vedem. Da, mi este foarte clar că această persoană jonglează destul de mult cu sentimentele. Aș putea să spun aici că există sentimente, dar sunt de moment și mai pot spune că este genul de persoană care mai mult se bazează pe atracția fizică de moment decât pe sentimente. Într-adevăr, voi ați atras foarte mult această persoană prin frumusețea voastră, prin eleganța voastră, prin comportamentul vostru frumos, dar această persoană nu știe să vă aprecieze. De ce? Pentru că voi, indiferent cât vreți să mergeți înspre această persoană, că vorbim despre cărțile astea 3 pe care le-am scos acum sau că vorbim de cele dinainte, această persoană este de fiecare dată cu spatele la voi. Nu este genul de persoană care să fie sinceră cu voi, nu este genul de persoană care să pună sentimente în această relație așa cum le puneți voi. Pe lângă asta, a mai ieșit această carte care îmi sugerează foarte clar că această persoană vă ține într-o relație toxică. Această persoană este în primul rând o persoană toxică pentru voi. Pe lângă asta este și o persoană destul de geloasă, o persoană destul de posesivă, o persoană care încă o dată mi se confirmă că trăiește între două lumi, între două situații, între două relații.
Și nu este o situație benefică pentru voi. Hai să vedem ce urmează între voi și această persoană. Da, mi-a ieșit din nou căsătoria. Deci aici este posibil ca voi să aveți niște discuții legate de căsătorie cu această persoană. Dar discuțiile de căsătorie cu această persoană rămân doar la nivel de discuții. De ce? Pentru că avem această carte, care această persoană încă este în nostalgie, încă este în trecut, încă este într-o situație pe care încă nu și-a clarificat-o și pe care nici nu cred că își dorește atât de mult să o clarifice. Aș putea să spun, da, poate să facă promisiuni de căsătorie, dar asta nu înseamnă că se va și căsători cu voi la un moment dat, pentru că această persoană nu face niciun pas în sens de căsătorie înspre voi. Da, poate vine cu amăgiri, poate vine cu... De ce vine cu aceste amăgiri? Tocmai pentru ca să vă țină pe voi acolo, să vă dea vouă încredere, să aveți mai multă încredere în el, să credeți și să sperați că într-o bună zi lucrurile se vor îndrepta, că într-o bună zi lucrurile vor fi așa cum vi le doriți. Dar, de fapt, este doar o amăgire. Amăgire de moment, amăgire să vă facă, să vă rețină pe voi în acel loc. Depinde de voi dacă vă mai doriți să fiți amăgite sau nu. Hai să luăm și alt pachet de cărți să vedem ce vrea să vă mai spună această persoană sau ce minciuni vrea să vă mai spună. Hai să vedem. Cu ce minciuni vine la voi această persoană? Hai să vedem. Cu ce minciuni vine la voi această persoană? Mi-e foarte clar, prin acel 4 de monede, că această persoană simte nevoia de control față de voi și are frică de a vă pierde, are un atașament destul de bolnăvicios față de voi. Această persoană vine cu masca stabilității, dar în spate e frica de a pierde controlul. Minciunile lui sunt ceva de genul: fac totul pentru noi, fac totul pentru această relație, mă sacrific pentru această relație. Și nu e vorba despre bani, este vorba despre principiu. Și iarăși altă minciună: mai am nevoie de timp. Dar realitatea este că doar se agață de tine, nu din iubire, ci din frică. Te ține aproape pentru că te percepe ca pe o resursă emoțională, fizică sau chiar financiară, nu pentru că te vede ca un partener egal. Acest as de spade ne spune că adevărul este acolo, tu deja ai început să bănuiești cel puțin, dacă nu chiar să-l știi, dar cumva ți-l servește destul de fragmentat. Spada ta interioară deja știe foarte multe lucruri și știe ce urmează să spună această persoană, pentru că nu e prima dată când îți spune aceste minciuni. Această persoană minte prin omisiune, prin distorsionare și chiar jumătăți de adevăruri. Minciunile sale mai pot fi inclusiv subtile. Ceva de genul: nu ți-am spus pentru că n-ai fi înțeles. Sau, nu e un lucru atât de important încât să fi meritat să ți-l fi spus. Sau, exagerez, n-a fost așa. Ceva de genul. Dar în spate e de fapt o manipulare destul de clară. Te face să te îndoiești de percepțiile tale. Și asta este agresivitate psihologică și nu iubire. Iar cea de-a treia carte, pajul de monede, ne spune că face într-adevăr foarte multe promisiuni goale, exact cum este și acel paj din cărți, care are foarte multe cărți în brațe și spune, are un braț întreg, da? Și spune: până mâine le citesc pe toate, dar e clar că e doar o promisiune, da? Cam așa e și cu această persoană.
Această persoană îți oferă semințe, dar fără un teren fertil. Spune ceva de genul, am planuri, mă schimb, o să vezi că o să fie bine, dar realitatea este că nu are maturitatea, voința sau chiar coerența necesară pentru a construi ceva real cu tine. Promite, dar nu livrează și te ține blocată în acel poate. Poate o să fac, poate o să fie bine, poate o să vină lucrurile de la sine și așa mai departe. Mi-e clar că această persoană nu o să vină cu adevăr, ci cu frânturi foarte bine alese ca să te țină pe loc, să te controleze prin vină, făcându-te să crezi că tu greșești, prin speranța că într-o bună zi se va schimba și prin ambiguitate, ca să nu ai claritate și să nu pleci. Așa că decizia va aparține fiecăruia dintre voi ce vreți să faceți pe mai departe în legătură cu această persoană. Pentru că, așa cum am spus încă de la începutul etalării, o parte din voi vrea să se rupă definitiv de această persoană, dar o parte vrea să rămână lângă această persoană cu speranța că lucrurile vor evolua în bine. Dar, din păcate, în această situație, dacă mai continuați, doar voi sunteți cele care aveți de pierdut într-un fel sau altul. Dar, bineînțeles că alegerea este la fiecare dintre voi. Cărțile au avut doar un mesaj pentru voi, au avut doar un sfat. După, mai departe, dacă ascultați sau nu mesajul, dacă țineți cont de sfat sau nu, este alegerea fiecăruia dintre voi. Eu cam atât am avut de spus, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!